slavă lui, Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Pentru a începe, aș vrea să-ți reamintesc. Există situații, nu toate, dar există situații din viața ta, care poate sunt de săptămâni, de luni sau chiar de ani, care pot să fie oprit de tine dacă ai folosi autoritatea. Dacă ai învățat, dacă ai ști ce ți-a dat Domnul. Dacă ai ști. Dacă ai ști. Roagă-te, poate săptămâna asta o să-ți împărtășesc cum am ajuns experimental să ajung la astfel de convingere după ce am citit Scriptura, dar prin ce experiențe sau e o experiență care nu o să uit, unde am învățat pe pielea mea că autoritatea creștină este reală, dar hai să zic autoritatea ucenicilor este reală, că acum cuvântul ăsta creștin e un cuvânt în care se pun cam de toate. Hai să zic ucenici. Deci, autoritatea ucenicilor este o realitate și este necesară. Nu este un lux. Și timp ce suntem activi cu multe alte activități, întunericul, filisteni deocamdată sunt liniștit, pentru că se uită, zice, puteți face ce vreți, până nu aveți sabia, nu puteți să aveți impact. Și nu puteți să chiar să împliniți ce v-a trimis Domnul vostru să faceți. Domnul Iisus zice, iată semnele care vă însoți pe cei care vă crede, în numele meu vă scoate dragi. Te întreb, cum ucenicii scoteau dragi? Prin cuvinte care ieșeau din gura lor. Acea sabia de autoritate. Da? Și când cineva vine și pune în mintea ta, astea erau doar pentru ei, ți-a luat sabia. Pentru că în fața forței demonice nu vei avea îndrăzneală, vei tremura. O să-ți fie frică. Nu vei avea îndrăzneală. Și probabil nu vei avea izbândă. Deci, poate o să ajung și să împărtășesc cu tine asta. Dar astăzi aș vrea să continui ce am împărtășit ieri, și anume, dacă nu folosești exuzia, autoritatea Domnului pentru a calca peste, vei fi calcat în picioare. Deci azi meditația proteina e foarte simplă. Calcă sau fi calcată. Nu există cale de mijloc. Sunt creștini care au mentalitatea asta. Hai să nu am prea multe râvnă și îndrăzneală că fratele cu tare sau că soră cu tare. Hai să fiu cuminți ca întunericul să nu mă prindă. Dacă gândești așa, să știi că te-a prins deja întuneric. Hai să nu fiu, ca să nu fiu atacat. Dacă gândești așa, întuneric a intrat bine deja, s-a așezat bine deja. Da? Pentru că în acea liniște unde tu crezi că ai liniște, întuneric știe deja că te are la mână. Dacă într-o zi vrea o ființă să apare și să te lovească timp ce tu dormi, ei știu că o pot face, fără nicio problemă. Și nu vei putea face nimic. Pentru că te au deja. Deci deocamdată te lasi în somnul tău, în iluzia ta că dacă stau cu minte, te las. Dar în ziua când vor un pic de vacanță, după ce se luptă cu ceilalți care chiar se luptă, când vor un pic de vacanță, o să vezi. Deci, calcă sau fi calcat. Nu aplica asta cu vecinul tău,
cu vecină, cu coleg de serviciu, da, să ne înțelegem. Aici vorbim de dușmanii noștri, da, despre care știm. V-am dat putere să calcați. Când nu calcăm peste, vom fi calcat. Ascultă ce-ți spun. Când tu nu folosești și nu știi nimic de autoritate care Domnul ți-a dat și nu o folosești, n-are cum lumea să fie la fel. N-are cum viața ta să fie la fel. Nu. Pentru că acum anumite forțe care ar fi fost ținut departe sau izgonit, se vor invita la tine cum vor ei. Asta citesc un text unde Domnul Iisus chiar spune că cei care, ucenicii lui, dacă n-au grijă, poate să fie calcați. Hai să citesc. Să vezi. Să vezi. Ok. Matei 5, versetul 13. Voi sunteți sarea pământului. Știi ce face sarea? Unul din lucruri care face sarea. Eu știu asta că, de exemplu, în Congo, din cauza e foarte cald acolo, o modalitate de a păstra, de exemplu, anumite alimente, anumite carne, este de a le sara. Și am văzut, și îmi place, de exemplu, asta, avem, mâncam pește sarat, deci se ia un pește, se pune sare peste el, se usucă la soare. Și luni de zile, poate să fie 6 luni, 7 luni, poate chiar să fie un an, nu știu, depinde de cât de bine a fost sarat, peștele respectiv nu mai are nevoie să fie la frigider, nu se strică. Deci, prezența sarelui a blocat, a stopat putrezirea. Voi sunteți sarea pământului. Nu zice voi sunteți sarea bisericii. Adevăratul nostru impact ar trebui să fie în lume. Nu între 4 pereți, duminică de duminică. Nu. În lume. Sunteți sarea pământului. Prezența voastră trebuie să stopeze întuneric. Trebuie să stopeze putrezirea, pentru că sunteți sarea pământului. Vrei să vorbim despre actualitate? A fost acea, sau este acea, și-a zisă, criză. Și creștinătate ce? Ce a făcut? Ce am făcut ca și copilul lui Dumnezeu? Să fim înțelepți, să ne protejăm, distanțare. Adică am repetat exact ce zic. Nu zic că sunt rele, dar mă aștept totuși că noi să avem un alt limbaj, să avem ceva mai mult de spus decât doar regulile de igienă sau nu știu cum le numești tu. Nu am auzit, sau poate să spus, dar n-am fost, că noi putem opri ce se întâmplă. Da, noi putem să oprim ce se întâmplă. Ce se întâmplă nu e doar la voia întâmplare, este clar orchestrat, dar doar să fii orb, să nu vrei să vezi asta, este orchestrat. Este un plan în spate. Și când că vezi planul e pentru a forța de a pune ceva în trupul oamenilor, suntem deja în Apocalipsă. Un lucru în trupul oamenilor fără de care nu mai sunt liberi de mișcare, de muncă, acolo mergem. Îți dai seama că suntem în Apocalipsă. Da? Dar ce am făcut noi? Stați acasă, hai păstra distanțe, hai trebuie să fim înțelepți, hai să ascultăm de autorități. Ok, asta deja, informațiile spun asta, toată lumea spune asta. Altceva?
noi putem să știm că ne îndreptăm către asta, că se va întâmpla. Dar noi putem să facem să fie un delay. Adică acest plan să nu se întâmple acum, să fie încă întârziat pentru 10 de ani. Pe ce mă bazez? Pe asta sunt planuri unor oameni. Gândește-te că Dumnezeu hotărăște la Ahab, la regele ăsta. Îi spune, uite, îi trimite prin proroc pentru că ai făcut, uite judecata care Dumnezeu va face împotriva ta. Deci Dumnezeu a hotărât, nu oameni, Dumnezeu. Da? Asta trebuie să citesc. Pentru că e foarte important să vezi un lucru aici. Un lucru tare important. Asta trebuie să citesc pentru că vreau să-ți arăt ceva. Aș vrea să fii foarte atent ce se întâmplă aici. 1 Împărat 21, verset 19. Să-i spui, așa vorbește Domnul, nu ești tu un ucigaș și un oț? Și să mai spui, așa vorbește Domnul, chiar în locul unde au lins câini sângele lui Nabot, vor linge câinii și sângele tău. Ahab a zis lui Ilie, m-ai găsit vrăjmașule, și el a spus, te-am găsit pentru că te-ai vândut să faci aceste eroi înaintea Domnului. Iată ce zice Domnul, voi aduce nenorocirea peste tine, te voi matura, voi nimici oricine care este a lui Ahab, fie rob, fie sloboz în Israel. Și voi face case tale cum am făcut case lui Ieroboam, fiul lui Nebat, și case lui Baesha, fiul lui Ahia, pentru că m-ai mâniat și ai făcut pe Israel să păcătuiască. Domnul a vorbit și despre Izabela și a zis, când vom mânca pe Izabela lângă în teritoriul Israelului? Cine va muri în cetate în casa lui Ahab va fi mâncat de câini, iar cine va muri pe câmp va fi mâncat de pasările cerului. N-a fost nimeni care să se fie vândut pentru ca să facă acest eroi înaintea Domnului ca Ahab, pe care nevasta sa Izabela îl ațița la aceasta. El a lucrat în chipul cel mai uricios, mergând după idol, cum făceau moriți pe care izgonise Domnul înaintea copiilor lui Israel. Deci omul acesta, nu eu spun, un împărat rău, l-a mâniat pe Dumnezeu. Și Dumnezeu aici e Dumnezeu, da? Nu e un președinte, e Dumnezeu. Pronunță o judecată. Și zice, uite, asta o să fac. Și e Dumnezeu, cel atotputernic. La versetul 27. După ce a auzit cuvintele lui Elie, Ahab și-a rupt hainele și-a pus un sac pe trup și a postit. Se culca cu sacul acesta și mergea încet. Și cuvântul Domnului a vorbit lui Elie Tishbitul astfel. Ai văzut cum s-a smerit Ahab înaintea mea? Dacă un om rău se smerește, Dumnezeu vede, cu atât mai mult copilul lui Dumnezeu. Dar se pare că copilul lui Dumnezeu n-a învățat să se smerească. Unii deja v-am zis, a se închina înseamnă pune-te în genunchi, fața la pământ. Dar încă nu faceți asta. E mândrie. Am încheiat paranteză. Închine-te lui Dumnezeu, nu doar cu gura și cu trupul tău. Du-te în genunchi dacă nu ești bolnav. Dacă poți să pui genunchii, du-te în genunchi. Prosternă-te înaintea lui Dumnezeu. Asta îți spune ceva și la conștientul tău. La subconștientul tău. A Dumnezeu ăsta este puternic. Mă prostern înaintea. Dacă nu te proșeni niciodată înainte de Dumnezeu, fără să vrei în conștientul tău, Dumnezeul tău e mic? Am închis paranteza. Ok. Ai văzut cum s-a smerit Ahab înaintea mea? Pentru că s-a smerit înaintea mea, nu voi aduce nenorocirea în timpul vieții lui, ci în timpul vieții fiul său voi aduce nenorocirea casei lui. Deci Dumnezeu zice, această judecată care am pronunțat va fi amânat. În timpul vieții lui nu voi face asta. Și e un om rău. Suntem în Vechiul Testament.
Și tu vrei să-mi spui că biserica pe pământ azi, a lui Hristos, nu putea să amâne ce se întâmplă acum? Ba da. Dar și de ce n-a făcut? Pentru că pentru a amâna asta, trebuia folosi autoritate. Trebuia folosit autoritate. Nu trebuia așteptat, ok, voi, medicilor, voi cercetători, găsiți repede marca. Nu, ce am zis? Nu. Vreau să zic vaccin. Găsiți repede semnul. Nu. Găsiți repede lacul. Ai. Pentru că n-am folosit ceea ce ne dă să avem impact. Ceea ce ne dă capacitate să spunem stop întunericului. Un singur lucru legal ne dă autoritatea asta, se numește autoritate. Dacă nu avem, nu o putem folosi. Adică o avem de afară să știm, nu o putem folosi. Și dacă nu o folosim, se întâmplă exact ce vedem sub ochii noștri. Acest plan piciorul este pe accelerare și lucrurile înaintează foarte repede. Putea să fie încă amânat. Dar trebuia că cei care au de la Dumnezeu autoritate pentru asta, să se pune pe genunchi și să se roage pentru asta. Și sunt sigur, sunt unii care au făcut asta. Dar uneori contează dacă se găsește un neprianit sau se găsește 10. Uneori contează câți din cei care zic că sunt al lui Dumnezeu iau lucrul acesta în serios. Dumnezeu a zis lui Avram, dacă găsesc 10, am iertat orașul. Dacă găsesc 10, Sodoma și Gomorra scapă. Dar n-am găsit 10. Nu zic că n-au fost copiii lui Dumnezeu care s-au rugat. Dar câți erau? Ar fi trebuit să fie tot ce se numește creștinătate. Dar cum putem opri? Că nici nu știm că avem capacitate să oprim anumite lucruri. Tot ce veți lega pe pământ va fi legat în cer. Tot ce veți dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Autoritate. Oh, timpul e înaintat. Hai să mă întorc la Marcu, să închei. Și zice așa. Matei, nu Marcu, scuze, Matei 5. Domnul se zice așa. Voi sunteți țara pământului. Aș fi vrut că Domnul să se oprească aici. Dar Domnul este adevăr și spune adevărul. Și nu s-a oprit acolo. Zice, voi sunteți țara pământului. Aveți capacitate să opriți putrezirea. Să întârziați putrezirea. Să întârziați planurile celui rău. Aveți această capacitate. Dar Domnul Iisus, care este proroc, a văzut ce se va întâmpla. A văzut că se va întâmpla. Că Sara își va pierde gustul. Că Sara își va pierde capacitate de a sara. Capacitate de a stopa întunericul. Zice așa. Dar dacă Sara își pierde gustul. Și de ce spun asta? A văzut. Spune la Nathanael, înainte când era sub smoking, te-am văzut. Era un proroc. A văzut ce se va întâmpla. Zice, voi sunteți Sara, dar dacă Sara își pierde gustul, capacitate de a sara, capacitate de a opri putrezirea, de a opri întunericul.
Și Domnul Iisus ne învață. Când Sara își pierde, și Sara aici e vorba de ucenici, când Sara își pierde gustul, sunt conștiințe. Nu-mi spune, nu mă interesează chestiile astea cu autoritate, nu știu ce. Ok, există conștiințe. Și zice, prin ce își va capăta iarăși puterea de Sara? Atunci nu mai este bună la nimic decât să fie lepădată afară și calcată în picioare de oameni. Asta este adevărul dur. Nu vrei să știi de autoritate? Nu vrei să înveți? Nu vrei să crești în asta? Vei fi calcat. Nu să ai impact. Vei fi sub picioare altora. Deci calcă, or fi calcat. Asta este lumea reală. Nu este lumea visatoare, iluzie, lumea roz, totul e frumos. Nu. Asta este lumea reală. Calcă, or fi calcat. Și asta se întâmplă. Am pierdut capacitatea de a sara, de a opri putrezirea. Nu mai avem rost. Și suntem calcați. Oare există o soluție? Da. Și un om foarte rău ne arată soluții. Ahab. Soluția este să ne smerim. Nu prin cântece, prin acțiuni. Știi că Ahab n-a ridicat niciun glas. N-a cântat nicio cântare. N-a înălțat nicio rugăciune. Doar s-a smerit. Dar în adevăratul sensul al cuvântului. Vorbeam nu de mult până nu redefinim cuvintele și le aprofundăm, nu există schimbare, nu există trezire, nu există trecere la alt nivel. Și iată un alt cuvânt care trebuie să fie redefinit. Smerenia. Pentru unii, smerenia egal să fii săraci. Alții, smerenia egal să nu ai nicio stimă de tine, să fii calcați de toți. Asta e smerenia pentru unii, alții. Pentru mulți, Iosua nu era smerit. Pe cum să spui soarele oprește? Nu, mai întâi trebuia să spui nu poți să faci asta. Cum tu un om vorbești soarele și îi spui nu, asta doar Dumnezeu poate să facă asta. Pe uite, Iosua a făcut. Și numai că a făcut, Biblia zice Dumnezeu l-a ascultat. Și știm că Dumnezeu rezistă celor mândri, dar celor smerit le dă har. Iosua era smerit, chiar dacă poruncea soarele lui să stea pe loc. Dar atitudinea lui distruge definiția smerenia multora astăzi. Un alt cuvânt care trebuie definit, smerenie. Dar un lucru care pot să spun, când te smerești cu adevărat, e imposibil să acel lucru să fie nevăzut de cer. E imposibil. Asta este soluția. Să ne smerim. Deja să recunoaștem, da, Doamne, n-am pierdut capacitatea de asta. Nu știu ce e cu noi, dar da, am pierdut. Nu mai avem impact. Și nu ar trebui să fie așa. Unde există smerenie, unde oameni se smeresc, totul e încă posibil. Totul e încă posibil. Așa o să mă opresc aici. Autoritatea este așa important.
Pentru că dacă nu înțelegi și nu o folosești pentru a calca peste ce trebuie, puterea vrăjmașului, să nu crezi că e fără conștiințe. Vei fi calcat. Familia ta va fi calcată. Biserica ta va fi calcată. Și apoi ajungem în situații unde plângem și zicem, dar Doamne, Doamne să aibă milă de noi și măcar să ne smerim, să învățăm să ne smerim. Cum să smerit acest om idolatru, dar măcar el s-a smerit. Măcar să învățăm să ne smerim ca el. Și Domnul să aibă milă de noi și să învățăm, să înțelegem autoritate care n-a fost dată. Este deja dat. Nu e ceva care trebuie să cerem. Este dat deja. Dar probabil trebuie să cerem să o înțelegem și să învățăm să o aplicăm. Dumnezeu să te binecuvânteze.